Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. În sfârșit am ocazia și timpul necesar să revin alături de voi, după o perioadă în care, într-adevăr, am lipsit. Însă toate acestea sunt justificate, sunt și eu om ca și voi și trebuie din când în când să aloc importanță și să dau prioritate familiei. Sper că sunteți cu toții bine și că ați început acest an în forță, cel puțin după modelul calendarului pe care îl urmăm în acest moment cu toții. Să vedem despre ce este vorba, pentru că anul acesta vine cu foarte multe schimbări, sunt absolut convinsă că ați tot auzit aceste lucruri, le vom dezbate și noi aici pe canal. Astăzi mă voi orienta către luna plină din Rac, care se petrece pe această dată de 13 spre seară, și vom vedea ce înseamnă asta pentru noi la nivel de colectiv. Pentru că suntem sub o influență nouă, începând cu luna ianuarie, s-au schimbat și nodurile lunare. Aceste noduri lunare sunt niște calcule matematice, nu voi intra în detalii pentru a nu vă plictisi prea tare. Știu că trăim în secolul vitezei și că din ce în ce mai mulți oameni sunt superficiali, mai degrabă decât profunzi. Se pierde cumva din societate clasa, stilul, educația și profunzimea, dar acesta este un subiect pentru o altă dată. Nodurile lunare s-au schimbat, s-au mutat din Balanță și Berbec în Pești și Fecioară. Asta înseamnă că nodul nord de acum înainte, pentru un an și jumătate, se va regăsi în Pești, iar cel sud în Fecioară. Aceste lucruri ne indică visare versus realitate, tangibil versus fantezie, ce este real și ce nu. Aceasta este o axă a sănătății, este și axa care ne vorbește despre a-ți pierde mințile. Am avut înainte nodul nord în Berbec, care îți spunea cine ești tu, care este identitatea ta, pentru ca acum să se mute în Pești. Să îți dai seama cine ești tu cu adevărat, dar la nivel de spirit. Să treci peste materie, peste axa spațiului și a timpului și să înțelegi lumea la un nivel mai profund. Nu ne ajută societatea să ne concentrăm nici pe latura spirituală a vieții, nici pe energia care ne înconjoară, pentru că suntem captivi aici, în această zonă materială, în capitalism și în tot ceea ce vedem în jurul nostru. Fecioara este în serviciul celorlalți. Este, să spunem așa, perfecționismul, critica și autocritica, tot ceea ce are legătură cu modalitatea în care noi lucrăm, cum suntem noi de organizați, cât de organizați suntem, ordinea, disciplina, perfecționismul și rânduiala, rutina noastră. În timp ce peștii vin cu visarea, sunt eterul, sunt tot ceea ce are legătură cu câmpul de energie. Putem vorbi despre pești ca și despre câmpul energoinformațional. Vorbim aici și despre credință, vorbim aici și despre ascensiune spirituală, vorbim aici și despre trezire spirituală, dar vorbim și despre sănătate. Este ca și când am avea de-a face cu o echipă formată dintre o asistentă medicală și un doctor, ceva de genul acesta. Pe parcursul acestui an și jumătate putem avea parte de foarte multe lucruri care ne pot părea rupte din bazmă. Ne putem pierde puțin rațiunea sau simțul realității în perioada ce urmează și putem fi destul de confuzi în legătură cu realitatea din care facem parte, ce este adevărat și ce nu, către ce ne îndreptăm, care este adevărul. Aceasta va fi tema, dar și cea a sănătății, unde mă gândesc că s-ar putea să tot apară fie diverse perturbări ale vieții noastre la nivel social, dar și individual, cum a fost cea din 2020, fără să vă sperie această informație, desigur. Fie putem avea parte de tot felul de descoperiri inovatoare, desigur, când vine vorba despre latura medicală sau despre vindecare la nivel general, vindecare și autovindecare. Luna plină din Rac vine cu o poveste foarte interesantă, întrucât ea este guvernatoarea Racului. Se petrece această lunație la ea acasă și are legătură cu vindecarea interioară, cu tot ceea ce înseamnă Racul ca arhetip. Domiciliu, casă, părinți, trecut, origini, rădăcinile noastre, vindecare interioară, copil interior.
Întrucât această lună plină se regăsește în apropierea lui Marte, care este acum în retrogradare în Rac, vorbim despre posibilitatea de a scoate la suprafață sau de a relua teme mai vechi care au legătură cu tot ceea ce am enumerat. Cu părinții, cu casa, cu trecutul, cu domiciliul nostru, cu originile noastre, cu răni din copilărie, care acum ies la suprafață, ca printr-un vis, pentru ca noi să începem să renunțăm la control și să permitem vindecare, empatie, compasiune, iertare și iubire necondiționată. Întreaga structură a planului material are și umbră, are și lumină. Așadar, oricât de multe provocări avem în această viață, ele toate au și o soluție, pentru că așa se spune, nu? Cine are întrebarea, are și răspunsul. Este o săptămână în care Soarele va face și tranziția de la arhetipul Capricornului către cel al Vărsătorului și vom avea tendința să luăm lucrurile mai ușor. Dacă pe acest sezon Capricornul ne ajută să ne organizăm mai bine, de îndată ce intră în Vărsător, vom avea tendința de a ne uni sub o cauză comună. Poate fi acum această temă a lunii pline din Rac, cea care ne unește. Familia, țara, originea, de unde a început totul, copilul interior, ce traume avem fiecare dintre noi, să le identificăm, să le vindecăm, cel puțin să începem să acceptăm ceea ce ne doare, pentru că nu putem aduce trecutul în prezent. Din acest moment prezent noi ne putem gândi, ne putem aminti de ceea ce s-a întâmplat în trecut, fără să putem controla ce s-a întâmplat acolo, dar iertând sau acceptând trecutul, modificăm viitorul. Avem acest număr 13 care, dacă este analizat prin perspectiva lui Richard Rudd în Cartea Cheile Genelor, ne aduce la suprafață același lucru ca și nodul nord din Pești, empatia, discernământul de care dă dovadă Fecioara, dar și discordia sau disonanța, adică o întrerupere în comunicare. Mercur în acest moment, pentru că el reprezintă arhetipul comunicării, dar și al transportului, se regăsește în Capricorn la 7 grade. Și pentru că această cheie a genelor, numărul 13, lucrează în parteneriat cu numărul 7, avem și indicii sub acest eveniment de lună plină despre tot ceea ce înseamnă virtute, tot ceea ce înseamnă călăuzire sau separare. Astfel că în această perioadă putem pune cap la cap evenimente care s-au produs în viața noastră, care au produs în noi o separare sau care au fost ca și cauză separarea de ceva, separarea de casa părintească, separarea de ceva ce m-a durut foarte tare în trecut, fie un obiect, fie o persoană. Tot ceea ce are legătură cu o pierdere poate fi vindecat, poate fi scos în lumină, poate fi înțeles, acceptat, conștientizat în primul rând, pentru că avem discernământ, pentru că se creează așa la nivel de egregor sau la nivel de energie o poartă, un popas. Este ca o hală în gara vieții noastre în care putem să ne odihnim puțin și să înțelegem niște lucruri pentru ca ulterior să putem păși în viitor, dar mai bine, să fim mai ușori, fără bagaj energetic care să ne țină pe loc sau care să ne scurgă, evident, de energie. Este o oportunitate foarte bună să înțelegem, pentru că Mercur în Capricorn ne oferă discernământ, claritate mentală, ochii către rezultat, putem ținti direct către ceea ce vrem să rezolvăm, să înțelegem și să încheiem acele povești de viață odată pentru totdeauna. Acest an 2025 este un an de vibrație nouă și în curând, spre sfârșitul lunii, intrăm în anul Șarpelui. Șarpele este simbolic vorbind cunoașterea, este înțelepciunea, dar toate aceste lucruri se capătă din interior, prin autocunoaștere. Este un simbol al cunoașterii. Toți cei care sunteți născuți în anul Șarpelui, sigur că veți avea un an benefic. Acesta este potențialul. Ce face omul cu mâna lui este altă poveste. Și asta înseamnă că există o posibilitate de a încheia niște lucruri. Se închid niște lucruri, numerologic vorbind. Este un an la nivel mundan, să îi spunem, global,
de vibrație nouă. 9 închide cicluri de 9 ani. Și pentru că toate acestea sunt în strânsă legătură și cu axa nodurilor lunare, este foarte important să începem să privim viața holistic. Un an al adevărului poate fi un an în care conștientizăm foarte multe lucruri și luăm hotărâri importante, atât la nivel de colectiv, cât și la nivel personal. Eu vă doresc să aveți un an pe măsură și să rezolvați tot ceea ce v-ați propus, să fiți sănătoși și iubiți. Vom vorbi despre anul 2025 pe măsură ce îmi intru din nou în ritm. În curând fac o altă filmare separată pentru a nu lungi acest videoclip și să vedem la nivel general cum putem alchimiza această lună plină din Rac, ce putem face și cum putem acționa. Este, aș putea spune, o lună plină de genul acela foarte emoțional, în care pot ieși la suprafață foarte multe tipare personale pe care le avem, să ne dăm seama cât de mult semănăm cu părinții sau cu bunicii, cu străbunicii și așa mai departe, pentru că suntem produsul familiei noastre, pentru că imităm, noi învățăm prin imitare. Și atunci ne putem descoperi noi pe noi înșine, să ne dăm seama, uite, fac asta ca mama, uite, mă așez pe scaun precum o făcea tata. Noi suntem noi și ei sunt ei și putem învăța, putem descoperi cine suntem noi cu adevărat. Este foarte important acest lucru înainte ca Saturn să intre în berbec, pentru că vom vorbi despre asta așa cum am menționat. Atunci vor fi destul de multe restricții la nivel de individualitate. Dacă nu ai descoperit încă cine ești, Saturn în pești la nivel de inconștient colectiv, îți va fi din ce în ce mai greu să te înțelegi pe tine. Nu imposibil, dar poate mai greu. Să vedem. Unitate. Am menționat deja, unitatea va fi o temă foarte importantă atât a anului 2025 cât și a anului 2026. Vom vorbi, vă promit asta, foarte amănunțit despre tot ceea ce se petrece, pentru că nu pot cuprinde toate informațiile într-o singură emisiune, dar ne îndreptăm către o idee unitară, ne îndreptăm către aceeași direcție, sub o formă sau alta toți. Unitatea vine prin acest arhetip al vărsătorului, unde Pluto deja a început tranzitul pentru următorii 20 de ani și este o perioadă în care, uite, putem înțelege iubirea la superlativ, în sensul că practic suntem toți parte din aceeași echipă, fără granițe, fără naționalități, fără a face diferența între statut social și așa mai departe. Este o perioadă în care putem înțelege că toată lumea contează. Este o perioadă în care, la nivel de colectiv, putem face front comun și ne putem descurca mai bine decât am făcut-o până acum. Este o perioadă în care poți rezolva foarte multe lucruri care au legătură cu arhetipul racului, cu tot ceea ce ține de familia ta, de neamul tău, de casa ta și de originile tale. Poți rezolva niște relații, conexiuni amoroase sau conexiuni de familie foarte puternice sau care au avut un impact emoțional foarte puternic asupra ta. Și compasiunea, empatia, blândețea sunt cheile care te pot ajuta să faci aceste lucruri. Foarte frumos ne vorbește energia. Nu știi niciodată prin cine. Poți vedea un fluture pe stradă, poți vedea o cioară cum zboară, poți vedea o pisică care ți iese în cale, poți vedea un om care trece pe lângă tine, poți vedea un cățel care vine și te miroase. Nu știi de unde și prin cine poți să primești un răspuns. Să vedem cum putem vindeca ceva important sub acest efect de lună plină din Rac. Casa a patra din astrologie, care sigur că este această casă a Racului și comunicarea, primii ani de viață.
drumurile pe care le făceai sau obiceiurile pe care le-ai căpătat în primii ani de viață, la nivel de relații, te-au definit, la nivel de tipar comportamental, dar și la nivel de conștient. În viața ta de adult conștient, faci lucrurile, uite, precum o făceau cei din familia ta sau cei care te-au format. Oamenii pe care i-ai văzut tu în mod repetitiv până la vârsta de 12 ani. Sigur că poți avea parte de iubire, sigur că poți rezolva foarte multe lucruri în relațiile tale dacă devii conștient de faptul că ești urmașul neamului tău. Înțelegându-ți neamul, îți vei înțelege și actualul partener de viață sau ce se petrece în viața ta la nivel de relație amoroasă. Se pot rezolva la nivel de cupluri sau la nivel de relații de iubire, lucruri care au legătură cu modalitatea în care tu faci echipă cu cineva. Cum te comporți tu într-un cuplu sau dacă ai vreo provocare cu partenerul de viață, cu modalitatea în care interacționează el cu tine, cum faceți voi echipă, cum vă implicați voi în mod egal sau nu în relația respectivă, poate ieși acum la suprafață. Pot fi niște discuții sau se pot purta niște discuții care să aibă un desnodământ fericit atât pentru tine cât și pentru partenerul tău de viață sau pentru tine pentru a-ți găsi un partener de viață așa cum îți dorești tu. Există aici potențialul de a face un pas înapoi pentru a regla niște conturi mai vechi. Da, luna aceasta plină din rac ne duce în trecut. Spre exemplu, oamenii care îl au pe Mercur în rac în permanență sunt conectați la trecut și își amintesc ce au făcut acum 10 ani, 20 de ani și așa mai departe. În acest context este vorba despre discernământ, așa cum ne spune și cheia 13 a genelor despre care am vorbit și despre ce a fost în viața ta de-a lungul timpului măr al discordiei. Ce te-a supărat în permanență pentru că există aceeași cauză care te-a supărat sau te-a sabotat de-a lungul relațiilor tale cu absolut oricine în această viață. Există un modus operandi pe care, dacă îl înțelegi, vei fi mai bine, vei fi mai fericit. Această lună plină îți aduce vindecare la nivel de relații și când vine vorba despre stimă de sine și pare să fie aici o provocare la nivel de comunicare. Pare că ești cuprins sau cuprinsă de vria vieții, de tot ceea ce înseamnă lucru material sau de supraviețuire, de treburi organizatorice în viață, administrative, în casă, care uite că sunt ca un fel de opreliște când vine vorba despre împlinirea sufletului tău. Este, așa cum am spus, o transcendere de la materialism la suflet, de la viața în planul material, fizic, la suflet, la iubire din aceasta la nivel de energie. Trecem de la o epocă foarte pământeană, așa, să spunem, de la o eră foarte pământeană, la una care are legătură mai degrabă cu focul și cu aerul. Vom vorbi despre asta, întrucât va fi o amprentă energetică pusă foarte puternic pe Berbec, pe Gemeni și pe Vărsător. La asta mă refer când spun trecem la foc și la aer. Elementul foc și aer. Vorbim aici despre creație și despre comunicare și despre posibilitatea de a face niște conexiuni mentale absolut geniale pentru a ne înțelege. Asta înseamnă că putem pătrunde în propriul nostru subconștient pentru a ne vindeca singuri și pentru a desluși acele mistere ale lumii pe care toți le căutăm. Genialitate. Uite, această lună plină îți poate deschide acum ușa către genialitate, către o materializare mai bună în relații, către armonie în relații. Dacă ești singur, există aici un blocaj, există aici ceva ce te oprește, o lipsă de încredere. Este o frică în a colabora cu cineva. Există ceva ce te sabotează și tu nu știi și poți înțelege acest lucru. Fie au fost provocări legate de naționalitate, de stil, de educație, de statut social, tot felul de lucruri, dar care nu contează cu adevărat. Poți înțelege asta și poți trece peste. Cei care sunteți în relații deja formate, comunicarea este cheia. Este ca și când vă așteptați unii de la ceilalți să vă citiți reciproc gândurile și lucrurile nu stau deloc așa. De îndată ce învățăm să spunem ceea ce ne dorim sub o formă foarte empatică și cu foarte multă compasiune, fără a avea așteptări de la celălalt, lucrurile vor sta roz, căci roz este culoarea iubirii. Cum ne poate ajuta luna plină din rac?
în bunul mers al lucrurilor, în relații, ce putem obține, ce putem conștientiza, ce putem înțelege. Înaltul preot, că trăim sub dogmă, că foarte multe dintre căsătorii au fost făcute din conveniență sau pentru că așa a fost programul social. Putem înțelege faptul că dacă suntem căsătoriți nu înseamnă neapărat că ne iubim sau nu înseamnă neapărat că ne potrivim sau nu sunt neapărat oamenii cu care suntem noi căsătoriți cei potriviți pentru noi. Nu înseamnă căsătoria împlinirea în relații neapărat. Sunt niște lucruri care ne sunt transmise pentru că, uite, religia, intrăm într-o discuție pe care o vom dezbate și o vom relua în altă emisiune, este una dintre uneltele prin care se controlează masele. Nu trebuie să fiți de acord cu mine, nici nu vă cer asta, trebuie doar să studiați. Angajament în relații. Să nu mai intrăm în relații în care știm că oamenii respectivi sunt deja indisponibili. Pentru că există aici o nevoie de a aparține unui loc, ce te face să te simți acasă, unde te regăsești tu, de ce stai într-o relație doar de dragul de a fi într-o relație. Aceasta poate fi una dintre temele lunii pline din rac. Și 8 de bâte. Posibilitatea de a te dezvolta, posibilitatea de a-ți găsi un partener, posibilitatea de a-ți face relația să funcționeze sau posibilitatea de a ieși dintr-o relație dacă aceasta îți displace. Foarte frumoasă energia și foarte clar mesajul sub această energie a lunii pline. Mergi mai departe sau caută să înțelegi. Se pot rezolva ceva lucruri care s-au petrecut începând cu luna noiembrie, asta așa ca timp foarte apropiat de cel prezent. Și pot apărea niște soluții neașteptate, dintr-o dată, din senin. În legătură cu copilul interior sau cu ai voștri copii. Avem aici semnele fixe, care sunt Taurul, Leul, Scorpionul și Vărsătorul. Sunt semne care au de-a face cu axa fizic-metafizic, cu axa financiară, cu axa nutriției, provocării la nivel de sănătate când vine vorba despre tot ce are legătură cu glanda tiroidă, cu sistemul endocrin, cu sistemul hormonal, tot ceea ce are legătură cu libertatea, tot ceea ce are legătură cu separarea, poate undeva vă simțiți abandonați, poate undeva ați avut provocări de sănătate și cineva nu v-a înțeles, sau sunt lucruri care au fost ascunse, sunt ascunse în neamul vostru, sunt informații pe care voi nu le dețineți și uite, din această cauză, pentru că vă lipsesc exact datele problemei, voi ați mers de-a lungul timpului și ați intrat în niște relații fără să știți de ce sunteți alături de oamenii respectivi. Și toate aceste lucruri pot ieși începând cu acest moment la suprafață. Să vedem pe zona materială. Aici sunt ceva bătăi de cap de care vă puteți îndepărta. Chiar dacă sunteți nemulțumiți, pare a fi aici un nivel de nemulțumire general, vă puteți îndepărta de niște lucruri care vă nemulțumesc. Sau puteți pur și simplu să nu le mai puneți atât de mult la suflet. Să încercați să nu mai lăsați lucrurile astea din zona materială să vă afecteze atât de tare, indiferent cât de mulți sau de puțini bani ați avea. Există o posibilitate să trăiești și să supraviețuiești. Și uitați-vă cum este conceput acest cuvânt supraviețuiesc. În timp ce noi îl folosim ca și când nu am avea altă alegere la îndemână, supra înseamnă deasupra vieții. Este cumva răsturnat totul, știți că am mai vorbit despre asta. Putem supraviețui? Da, pentru că putem face lucrurile să funcționeze pentru noi deasupra lucrurilor care sunt programate la nivel social. Există aici niște discuții, niște certuri din care poți ieși în perioada ce urmează, chiar dacă nu-ți convine neapărat desnodământul, chiar dacă nu-ți convine neapărat ceea ce se întâmplă în jurul tău la nivel de plan fizic sau la locul de muncă sau în legătură cu cariera ta, mai ai puțină răbdare pentru că vei găsi niște soluții optime
intime. În curând, aceasta este o carte a Vărsătorului și de îndată ce soarele intră în Vărsător, adică începând cu data de 19 ianuarie, vei începe să vezi lucrurile puțin mai clar. Este încă o perioadă de acomodare. Avem aici Regina de Spade, ca și în zona de relații și moartea. Asta înseamnă empatie, discernământ și disonanță și asta înseamnă o conversație. O conversație pe care trebuie să o porți cu cineva, dar detașat, fără să fie emoțional. O conversație pe care trebuie să o porți sau să faci ceva ce poate îți displace, dar un lucru trebuie făcut pentru că așa vei avea parte de progres în acest an, începând cu această lună plină. S-ar putea unii dintre voi să fiți nevoiți să vă mutați sau să schimbați locul de muncă, casa. Și uite, avem un 10 de monede. Nu era în poziție întoarsă, nu am întors eu cărțile, pentru că mă mai întrebați unii dintre voi. Tarotul nu este făcut să fie citit întors. Asta este o invenție, mai ales de când s-a început acest curent cu tarotul pe YouTube. Cărțile de tarot sunt 78 la număr și sunt suficiente pentru a scoate și optimism și negativism și cum vreți voi să-i spuneți din ele. 10 de monede. Pentru binele tău trebuie să ai o conversație lucidă sau trebuie să faci ceva anume care poate îți displace, dar îți va fi bine ulterior. Sunt niște bani sau o hotărâre pe care trebuie să o iei, dar care îți garantează ție succes sau cel puțin stabilitate în perioada ce urmează. În zona emoțională avem acest 9 de spade care îți spune că trebuie să ieși din anxietate și din frică pentru că nimic bun nu ți-ar duce. Asul de spade este o revelație, 6 de cupe este fix Marte în Rac, care este acum în retrogradare, și pajul de cupe, copilul interior din tine. Conștientizezi ceva, îți amintești ceva sau trebuie să repari în tine, să vindeci în tine ceva pentru a putea relua cursul vieții, dar la o vibrație mult mai înaltă, pentru a te putea întâlni tu cu frecvențele înalte unde nu există aceste dureri de cap. La nivel de sănătate există insomnie aici, care poate avea legătură cu glanda pineală, cu glanda pituitară, respectiv cu sistemul întreg endocrin. Atenție la dezechilibre hormonale. Mâncăm tot felul de lucruri care sigur că ne dezechilibrează hormonal, folosim parfumuri, produse de igienă personală, produse de curățare, detergenți și așa mai departe, care perturbă întreg sistemul hormonal și aș vrea să am o soluție pentru asta, să știți că și eu o caut. Nu folosesc parfumuri, dar uite că detergent folosesc. Trebuie să găsesc niște soluții naturale. Insomnie. Cumva este o perioadă în care poți să termini cu grijile tale, cel puțin temporar, pentru că, uite, viața ne surprinde. Temporar poți ajunge la o concluzie, este o discuție, este o revelație, este o hotărâre pe care o iei, care te aduce pe tine sau te readuce pe tine pe o vibrație mai bună. Te repune pe tine pe direcția potrivită ție, pe calea corectă, unde să te poți simți și tu bine în rutina ta, în casa ta, în familia ta, în relația ta. Poate fi vorba aici și despre revederea cu un copil sau poate fi vorba despre ceva ce se întâmplă cu cineva mai tânăr ca tine sau cu un copil de-al tău sau cu copilul tău. Ceva bun. Este o perioadă în care se pot încheia niște neînțelegeri sau niște lucruri care au început atunci când ori relația era prematură, imatură, ceva de genul acesta. Inelele. Angajamente. Să ne luăm un angajament față de noi înșine sau este vorba despre perseverență și consecvență. Despre cheia numărul 7, despre care am vorbit mai devreme, unde vorbeam despre separare. M-am îndepărtat de drumul meu în viață, m-am îndepărtat de familia mea, sunt departe de copilul meu, de familia mea, de casa mea, de locurile mele natale.
sau de locul meu natal, mai corect spus, sunt departe de ceea ce am studiat, profesez în alt domeniu. Toate aceste lucruri pot crea conflicte emoționale și sigur că somatizăm în corpul fizic tot felul de lucruri care ne pot afecta la nivel de sănătate. Conexiuni foarte puternice. Copilul interior din tine. Poți rezolva inclusiv niște lucruri la nivel de relație. Poate fi și un angajament ferm când vine vorba despre bani, un nou contract de muncă sau mai mulți bani, o negociere în cazul în care te afli în așa situație și este un fel de găsire a tribului tău. Pot fi și prieteni buni, poate fi și un curs la care mergi, pot fi o grămadă de lucruri bune care te ajută să te vindeci, să ai parte de progres. Să vedem ce ne spun și talismanele. Am mai vrut să filmez în această perioadă, dar să știți că mi-a fost imposibil. Am avut-o pe cea mică acasă și nu există liniște acolo unde sunt copii, doar sufletească. Să vedem. Ești minunat, superb, bravisant. Luna aceasta plină din rac îți poate reda încrederea în tine însuți sau însăți, pentru că avem această casă a doua. Să vorbești frumos despre tine sau să ai mai multă încredere, să gândești cu mai mult curaj. Racul este un semn cardinal. De apă este foarte adevărat, dar asta înseamnă că te activează foarte mult emoțional ceea ce se întâmplă în jurul tău. O amestecătură, ceva ce s-a amestecat poate fi acum separat. Iată, poți să separi lucrurile pe categorii, poți ordona puțin niște idei pe care le ai pentru a le implementa sau poți separa ceva pentru a nu mai lua lucrurile personal. Unii dintre voi puteți pleca într-un concediu sau la niște cursuri de specializare. Este o vreme potrivită pentru eliberare. Se pot elibera niște lucruri. Atenție la foarte mult, la excese. Niște întâlniri sau programări. Ori sunt programări la medic pe care ar trebui să vi le faceți, ori ar trebui să fiți foarte atenți la sănătatea voastră în perioada ce urmează. De asemenea, simt nevoia să vă spun, chiar dacă poate suna ciudat, atenție la apa potabilă. Ce apă consumați? Atenție la apă. Sunt tot felul de microbi care umblă și să fim atenți la rețeaua de apă. Aici este vorba despre justiție, despre relații care se pot vindeca. Este ca și când dacă ajungi la o concluzie în ceea ce privește relația cu neamul, cu mama, cu tata, interacțiunea pe care ai avut-o cu aceștia când erai copil, vei conștientiza și ce s-a întâmplat în relațiile tale de adult și calitatea vieții tale poate fi profund îmbunătățită. Devii un foarte bun receptor. Asta înseamnă că poți descărca din câmpul de energie foarte multe răspunsuri sau idei. Ceva ce are legătură cu niște acte, cu niște moșteniri, mai poate ieși acum la suprafață. Niște blocaje pe care le-ai avut pot fi îndepărtate, înlăturate acum. Direcția ta este foarte clară. Găsești direcția sau te reorientezi. Se repară ceva. Ori ai niște reparații în casă de făcut care au legătură cu circuitul apei, dar nu numai. Ori este vorba despre faptul că îți recapeți încrederea în tine sau pur și simplu va fi o perioadă, cel puțin în următoarea lună, în care te vei simți mai bine și mai încrezător în propriile tale puteri, în faptul că poți reuși ceva, o victorie care te bucură și care are legătură și cu planul fizic, dar și cu modalitatea în care îți organizezi tu viața. Cam ceea ce gândești ți se poate întâmpla dacă ai suficient de multă încredere în asta. Vă mulțumesc tare mult, mi-a fost dor de voi. Să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!